înțeles că voi acum, la limba și literatura română, ați ajuns la perioada pașoptistă. Și nu o să vreau să vorbesc numai eu, și eu sunt de formație profesor de religie și de istorie, dar o să vreau să fie un dialog. Și nu un dialog de genul că toți ascultăm sau numai... Aș vrea să fie chiar așa interactiv. Nu trebuie să vă fie teamă, nici de mine, nici de ceilalți, nici de cameră. Noi încercăm acum să facem un clip promoțional pentru ca pe viitor să vină și alte clase din alte licee. Am avut niște pionieri în urmă cu 2 luni, Liceul Grec-Catolic, acum sunteți voi și cred că pe viitor, ca să vă îndrăgostiți așa de citit, pentru că la urma urmei eu cred că despre asta e vorba, să ne îndrăgostim de lectură, putem construi o lume mai bună decât o promovează asta societatea. Fiind și voi cu un profil teologic, sunteți oarecum familiarizați cu termenii de teologie. Dar să trecem la oile noastre, cum se zice. Cine poate să-mi zică ce e pașoptismul, câțiva reprezentanți? Cu curaj. Ați auzit de pașoptism? Cei care au pregătit studiul sunt de asta ei. Nu s-au verificat cât de atenți au fost colegi. Voi ați auzit de pașoptism? Da. Ce înțelegeți voi prin acest termen de pașoptism? De la ce vine el? Dacă răspundeți, nu oamenilor. Dacă nimeni nu răspunde, s-ar putea ca părinții de la oră să... Dar e greu să numești tu. Cine cred că Dan mi-a pregătit, el a fost liderul grupei la prezentarea pașoptismului. Deci măcar faci o verificare. Nu pot să zic. Eu trebuie să să aplici. Nu știu exact ce de unde vine termenul pașoptism, dar pașoptismul legat de perioada de la 1948, de revoluțiile care au avut. Exact. Ok, mersi. Bun. Deci avem un punct de plecare. Ați auzit de Revoluția de la 1848. Ce se întâmplă atunci? Nu neapărat în țările române sau în Transilvania, ci în general în Europa. Ce se întâmplă la o Revoluție? Se dorește o schimbare. Asta e. E vorba de schimbare. E bun. Sub această titulatură, reprezentanții din secolul XIX ai românilor au încercat să schimbe ceva și în mentalul colectiv al țărilor române, și din Transilvania, și din Moldova și țara românească. Iată, pentru că astăzi vorbim de literatură, ne amintim de câțiva reprezentanți de seamă ai pașoptismului românesc. Puteți să-mi numiți câțiva dintre ei? Gheorghe Radulescu, Mihai Bucăriceanu, Gheorghe Asachi, George Barițiu, Nicolae Bălcescu. Uite că știți. Doamna profesoară, felicitări. Totuși, Ei au pregătit asta. ori progresa. Ei au fost profesori, m-am prins să ne mai trimiți, așa. Nu e nicio problemă. E bine. Puteți să-mi spuneți câteva din opere descrise de acești pașoptiști, cum le spunem noi astăzi. Da? Ei atunci clar că nu-și ziceau pașoptiști. Gheorghe Asachi. Spuneți-mi o novelă sau ceva de Asachi. De Bogdan Voma ați auzit? Hai că eu am și aici, acum fac așa că am ce face. Am lucrat și cu cei mici, mai lucrez și într-o asociație de cercetași. Uitați-l pe Asachi. Bogdan Vodă. Ăsta este un exemplar tipărit la început de secolul 20, la București. Și iată un exemplar dintr-o operă de-a unui pașoptist, Gheorghe Asachi. Ăsta de unde era deloc? Știți de unde era deloc? A studiat un pic pe Wikipedia sau din Moldova. E ok. Care e contribuția lui la literatura pașoptistă? Ce publică? Ce publică?
Este un ziar care iese la Iași la un moment dat, la 1829. Cum îi zice? Albina? Mai tare! Ok. Bun. Un alt reprezentant. Mihai Cogălnicianu. Dacia literară. La ce an? 1840. Bine. Un alt reprezentant. George Barițiu. Foaie pentru minte, nici limbă și literatură. Avem și pe asta aici. Mă le scot așa ca și la copie. Asta e singurul exemplar pe care îl are Biblioteca Județeană. Este cu grafie de trecere, chirilică și latină. Cam așa arată. Înainte să plecați, să veniți și o să le vedeți așa live, o să le puteți și răsfoi. Bun. Am mai auzit că ați mai pomenit încă de vreo 2 sau 3 reprezentanți. Vreau unul care a fost foarte tare în parcare la vremea respectivă. Un bucureștean. Sau un regățean, mai bine zis. Fetele, numai băieții, fetele ce? Nord citit, nord? Înseamnă că pe fete să le întrebăm despre așa. Fetele doar au ascultat. Sau la o altă oră. Deci, cine a publicat în București, tot așa, una dintre cele mai importante reviste ale momentului? Oti, tu l-ai prezentat. Mai tare! Aia, bun. Și ce-o scris eu în reality? Sau ce-o publicat? Gramatica românească. Așa? Cum? Curierul românesc de ambele sexe. Perfect. Este primul ziar de limbă română din Principat, adică din Muntenia și din Moldova. Am aici câteva din operele lui Eliade Rădulescu, Istoria critică universală, în 2 volume. E un exemplar de la 1992. E cam vază un pic așa. Dar asta e, că așa s-a păstrat. Dar important e că l-avem și se poate consulta la sală. Avem apoi un alt exemplar, Satirele și faburile, tot de Eliade Rădulescu, tipărit la Craiova la 1983, deci asta e și mai veche. Nu știu câți dintre voi ați avut ocazia să vedeți astfel de cărți vechi. Și mai avem încă 2 volume din opere complete ale lui Eliade Rădulescu. Și asta se pot studia aici, la sală. Bun. Există o poezie, mă nu mi-aduc aminte, așa că vreau să văd dacă vă dați seama despre cine e vorba și despre cine vorbește. Zice așa. Dumnezeul nostru umblă, patria noastră o frază. În noi totul e spoială, totul e lustru, fără bază. Voi credeați în scrisul vostru, noi nu credem în nimic. Și de aceea spusa voastră este sfântă și frumoasă, căci de minți era gândită, căci din inimă era scoasă. Știți cine a scris și despre cine a scris? Această revie pentru astăzi este puțin după ceea ce urmează să studiem. Am început să studiem. Înțeles. Deci vă scot Eugen, da? Epigonescu cu poezie Epigon. Epigon, da. Urmează. Mulțumim, doamne profesor. Asta urmează. Oricum, ideea lui Eminescu știți foarte bine că este unul dintre cei mai de frunte reprezentanți ai literaturii clasice românești și în această poezie, în Epigonii, în aceste versuri, el de fapt se raporta la această generație de aur a literaturii române, care, prin publicarea acestor ziare, așa cum am amintit, Foaia pentru minte, inimă și literatură din Transilvania, Albina românească și Curierul românesc de ambele sexe, se înscriu între pionierii literaturii de factură romantică, pașoptistă, cum îi spunem noi acum. Și am găsit formula asta care mi-e place foarte mult. Voi credeați în scrisul vostru, noi nu credem în nimic. Deci iată că Eminescu, care e romantic, e mult mai târziu decât ei, se raporta la ei ca niște eroi care chiar au spart piața
și au reușit să facă ceva pentru literatura și cultura românească. Asta e pe scurt despre câțiva reprezentanți ai pașoptismului. Acum mai mult poate că ați făcut voi sau puteți să-mi spuneți voi din ce n-am spus eu, că am zis că vreau să fie un dialog. Nu știu, poate vorbiți un pic despre Dacia literară a lui... Sau ce ați pregătit voi? Din ce ați pregătit? Ar trebui să... Haideți să mă îmbogățiți și pe mine, că eu le-am făcut astea acum câțiva zeci de ani. Nu foarte mulți, cam 10-15. Iulia, cu ce ai reținut despre Dacia literară? Din ce ai auzit astăzi? O idee, două și pe am vedeat Alexandra, Dora. Hai că 2-3 de sigur poți să zici despre Dacia literară. Lăsați amabilitatea ca să vorbiți. Eu pot să-mi dau jos acolo să nu fie așa oficial. În camera nu poate de asta. Am avut 4 secțiuni, Dacia literară, da? Da. Dar cu ce începe? Ce poți să critici? Primul că să ai material pe care să poți. Așa, din alte secțiuni, articole din alte publicații. Așa. Așa, ale colaboratorilor proprii. Adică fiecare revistă are un nucleu de oameni care trimit regulat. Altfel, dacă aștepți, m-aș fi dacă nu vine pe nicăieri, până în acolo. Ai nevoie de niște colaboratori pe care știi că te poți vizui și ei contribuie în primul rând cu material pentru revistă. Asta înseamnă colaboratori proprii. Și cea de-a doua secțiune, când din toată țara permiteau aportul altora și după aceea era secțiunea critică. Și ultima secțiune? Anunțurile. Publicațiile care urmează apare sau ceea ce tocmai se publicează. Dintre principiile pe care promovează Bocăriceanu, ce v-am uitit? Ne-am mai discutat despre ele și când am făcut înainte la celebrate, dar ați auzit câte ceva și astăzi. Nu trebuia să fie. Scriitorilor se inspire din natura patriei și din Așa. Din folclor, din altceva? Traducerile care a făcut pauza de literatura și cumva fără literatura nu deveneau copii a celor străini. Așa, deci împiedică proliferarea asta a traducțiilor, spune Bocăriceanu, considerând că nu traducțiile fac o literatură. Altceva? Cum? Unitatea națională, sigur, de asta am discutat, că este unul dintre cele mai importanți factori în preajma momentului pașoptist. Consolidarea conștiinței naționale. Da? Și de istorie, ați spus? Nu știu dacă... Ați văzut astăzi afișat acolo Balada lui Voitineanu, Ioan Ștefan cel Mare. De ce? Se cereau astfel de opere inspirate din istorie. Care e legătura cu pașoptismul? Ce spune Bocăriceanu? Și aici intră și natura, poate să se inspire din natura, poate din istorie, din folclor, întâmplări vețelnice ale poporului nostru. De ce? Avem o țară destul de mare, cu destul de multe obiceiuri, locuri despre care am putea scrie și nu avem nevoie de... Avem și noi, de aia. Asta e Avem și noi valori. Niciodată nu avem nimic, Exact. nu avem valori, ne vedem întotdeauna în grădina altora și niciodată nu vedem ce avem noi de fapt și pe ale noastre le suntem de casă, le considerăm, nu numai oamenii care trăiau în secolul XIX, ci și astăzi. Pentru că la fel. Asta despre E ok. Uite că am găsit ceva legat de istorie, pentru că raportarea la istorie era unul dintre principalele piloni pe care se baza sau se fundamenta opera lor literară. Și îl avem aici pe Balițiu, cu părți alese din istoria Transilvaniei. Iată că el se raportează strict la teritoriul în care trăiește, la Transilvania. O să vedem și pe ceilalți, pe Asachi, tot din istoria Moldovei, și el se raportează la țara lui de atunci natală. Deci e foarte important să știm de fapt că istoria nu este doar o înșiruire simplă de date și evenimente, ci de fapt poate fi o sevă din care poate ieși ceva bun pentru noi cei de astăzi. Și de aia
eu cred că și Barițiu, și Asachi, și Rădulescu se raportau la istoria patriei sau la istoria națională tocmai pentru a consolida și a fortifica identitatea națională care atunci, în 1948, era în curs de consolidare. Știm bine că mai târziu, la 9 ani, deci la 1957, se votează unirea cea mică, da? Moldova cu țara românească, și apoi, peste alți 50 și ceva de ani, 60, la 1918, are loc unirea Transilvaniei cu România și celelalte uniri. Da? Mai vreau să vă spun legat de istorie că, de fapt, nu neapărat de istorie, de Barițiu. Avem aici un pic mai multe exemplare din ce a scos Barițiu. Avem aici un dicționar unguresc românesc la 1969 tipărit de George Barițiu. Poate că știți de la istorie că după pactul dualist austro-ungar, românii, chiar dacă deja aveau o elită intelectuală destul de bine pusă la punct, biserica intrând pe locul secund în lupta asta națională, vorbesc de biserica greco-catolică și de biserica ortodoxă, acum există o generație de laici care nu sunt preoți, sau dacă au fost preoți, sunt și literați. Barițiu este fiul de preot, dar el rămâne în calitatea lui de profesor și contribuie în mod substanțial la elaborarea de revistă. Deci, pe lângă foaia pentru minte, inimă și literatură, mai apare la Brașov Gazeta de Transilvania. Deci cele două ziare românești care în epocă făceau efectiv furor. Chiar dacă era fiul de preot grec-catolic, el nu ezită să combată alunecările sau derapajele ierarhilor catolici sau ortodoxi, dacă era vorba de români. Deci nu conta. Dreptatea era dreptate pentru fiecare, adevărul era adevăr pentru fiecare. Și eu vă îndemn ca pe viitor, dacă o să vă îndreptați spre literatură sau spre filologie, să veniți la Biblioteca Județeană. Veți găsi și aici multe din operele scriitorilor de generație pașoptistă, dar nu numai aici, și la Cluj. La Cluj există un tezaur mai bogat vis-a-vis de școala ardeleană și cred că poate fi de folos pe viitor. Atunci când intrați sau purtați o discuție cu cineva, nu o să vorbiți numai despre Gangnam Style sau despre, nu știu, ce alte modele sunt promovate astăzi. O să vorbiți despre un Eliade Rădulescu, care chiar a făcut ceva pentru români. O să vorbiți probabil despre un Barițiu sau despre unirea cea mare sau cea mică. Depinde de voi. Pentru că ați venit astăzi aici, eu o să vă fac un mic instructaj și în ceea ce privește cum se completează un buletin de cerere. Acum, pe scurt, aici, la colecții speciale, cărțile de aici nu se împrumută, au regim doar de sală de lectură, se completează un buletin de cerere, în care se trece autorul, titlul, anul apariției, numele, data și numărul de permis. Acum, dacă nu aveți permis toți, nu e nicio problemă, o să vă faceți, sper, pentru că chiar au. Aveți toți? Poate că nu la ei, dar toată chiar? asta e regula. Asta e minune, cum a fost și alte clase și dintr-o clasă erau nici jumate care aveau. Dar ei sunt obligați. Da? Asta e lucru bun. Nu putem să fim o secție care pretinde că e orientată spre cultură și să nu avem un permis la bibliotecă, dar o listă impresionantă cu cărți citite. Sunteți secție de filologie? Da, dar noi se numește teologie. Teologie, da. Dar este secția... Dar profil vocațional.